Sun Evanghelie, intrați pe poarta cea strâmtă și mergeți pe calea cea îngustă, care duce la viață. Din copilărie ai pășit pe această cale, luând cu dragoste jugul lui Hristos, și cu totul ai urmat lui, lepădându-te de sine, pentru care laude ca acestea aducem ție, Sfinte Ierarhe Leontie. Bucură-te, rugătorule fierbinte, către Dumnezeu! Bucură-te că prin rugăciunile tale se risipesc uneltirile diavolilor! Bucură-te că, iubind rugăciunea, teolog te-ai făcut! Bucură-te că mintea și inima pururea către Domnul le-ai avut! Bucură-te, văzătorule de Dumnezeu!
Bucură-te că prin rugăciunea necontenită îngerilor te-ai asemănat. Bucură-te că nevoințele tale sihăstrești, cu neîncetate rugăciuni le-ai luminat. Bucură-te că rugăciunile tale scară către cer ți s-a făcut. Bucură-te că prin rugăciunile tale mângâiere ai dat celor ce veneau la tine. Bucură-te că pe cei din primejdii cu rugăciunile tale i-ai izbăvit. Bucură-te, izbăvitorule, de patimile cele trupești și sufletești. Bucură-te, întărirea credincioșilor. Bucură-te, Sfinte Preacuvioase Părinte, Ierarhe Leontie. Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie. Catedrala rădăuților, ca un rai duhovnicesc ți-a fost ție, Părinte prea iubitor al credinței ortodoxe. Aici, cu slăviții voievozi, te-ai unit în sfintele rugăciuni către Dumnezeu pentru biserica și țara strămoșească, căutând neîncetat cu aceștia lui Dumnezeu. Catedrala rădăuților, ca un rai duhovnicesc ți-a fost ție, Părinte prea iubitorul al credinței ortodoxe. Aici, cu slăviții voievozi, te-ai unit în sfintele rugăciuni către Dumnezeu pentru biserica și țara strămoșească, cântând neîncetat cu aceștia lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Preaiubitor de liniște sihăstrească fiind, către omștea cea mare a laurei te-ai îndreptat, unde cu nevoințele duhovnicești mintea ți-ai luminat, cu lumina cunoștinței de Dumnezeu, pentru care aceste laude aducem ție. Bucură-te, omule ceresc, în trup pământesc, bucură-te a îngerilor prea minunată privire, bucură-te desfătarea raiului, bucură-te chivernisitorule prea înțelept al tainelor Dumnezeu, bucură-te chivernisitorule, bucură-te chivernisitorule prea înțelept al tainelor lui Dumnezeu, bucură-te a cuvioșilor cu nună, bucură-te al lavrei tale ocrotitor, bucură-te al călugărilor prea înțelept îndrumător, bucură-te că pentru curăția sufletului tău harul preoției ți s-a dat. Bucură-te că pe aceasta cu smerenia inimii ai încununat-o. Bucură-te că pe tine jertfă preacuviu. Bucură-te că pe tine jertfă preacurată te-ai adus, slujind sfintele taine. Bucură-te că toată viața ta lui Hristos ai dat-o. Bucură-te, lauda preoției lui Hristos!
Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie! Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie! Cunoscând că vrednicia slujirii preoțești numai oamenilor a fost dată de Dumnezeu, la care îngerii din cer doar cu frică și cu cutremur privesc, Tu cu aceștia pururi ai cântat lui Dumnezeu. Aliluia! Primind harul preoției odată cu vrednicia de păstor al oștii Sfintei Mănăstire Laura, și mai mult ți-ai sporit nevoințele duhovnicești, curățindu-ți sufletul și luminându-ți mintea, pentru care, în laude ca acestea, aducem ție. Bucură-te al mănăstirii, Laura Crotitor, prin sfintele tale rugăciuni. Bucură-te, prea-nțeleptule păstor duhovnicesc. Bucură-te, Părinte bun al celor străini. Bucură-te al dreptei judecăți învățător. Bucură-te, odihnă duhovnicească a nevăitorilor! Bucură-te, a călugărilor lumină! Bucură-te, înțeleaptă călăuză spre mântuire! Bucură-te, al tainicelor gânduri cunoscător! Bucură-te, al celor slamintăritor! Bucură-te, iscusit învățător al cumpătării! Bucură-te, cel ce ai dat iertare spre îndreptare! Bucură-te, pururea ostenitor într-o rugăciune! Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie! Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie! Precum cerbul dorește apele curate ale izvoarelor, așa și tu pururi ai dorit liniștea sfintelor nevoințe. Silindu-te, ajunge-i cu darul lui Dumnezeu la măsura îngerilor, cu care neîncetat ai cântat lui Dumnezeu. Aliluia! În pustie, sălășluindu-te, mulți ucenici ți-ai făcut, între care cel mai iubiție și cunoscut nouă a fost Daniel Sihastrul, părintele duhovnicesc al Sfântului Ștefan cel Mare, pentru care laude ca acestea aducem ție. Bucură-te, priveghetoarea pustiei, bucură-te, al doilea Moise, într-o rugăciune! Bucură-te, cel ce în peșteră tainică te-ai nevoit! Bucură-te, vistierie a rugăciunii inimii! Bucură-te, a Duhului Sfânt, despătată sălășluire! Bucură-te, neadormitule, într-o rugăciune! Bucură-te, a postitorilor laudă! Bucură-te, al pusnicilor înțelept povățuitor!
Bucură-te a diavolilor înspăimântare, bucură-te văzătorule de Dumnezeu, bucură-te Sfinte Părinte Ierarhe Leontie. Bucură-te Sfinte Părinte Ierarhe Leontie. Retras în liniștea sihăstriei putnei, cercetat ai fost de către călugări și credincioși, pe care i-ai folosit duhovnicește cu darul lui Dumnezeu, căruia i-ai cântat neîncetat, Aliluia! Aliluia! Precum lumina prinzându-se în speșnic se pune, ca să lumineze celor din casă, așa și tu ai fost înrânduit, ca să lumineze în speșnicul slujirii arhierești pe toți cei din casa lui Dumnezeu, biserica noastră strămoșească, drept aceea laude ca acestea aducem ție. Bucură-te, arhiereule al lui Hristos, bucură-te cel mare între arhierei, bucură-te îndreptător al credinței, bucură-te al turmei tale, prea iubit părinte duhovnicesc, bucură-te făclie care luminezi pe cei din întunericul păcatelor, bucură-te lauda arhiereilor, bucură-te cel ce înjugat viața sihăstrească cu slujirea arhierească. Bucură-te cel ce ai înjugat viața sihăstrească cu slujirea arhierească. Bucură-te înțelept întăritor al dreptei credințe. Bucură-te cel ce ai tăiat din rădăcine resurile drăcești. Bucură-te, stâlp neclintit al creștinătății, bucură-te, pilda slujirii preoției lui Hristos, bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie. Bucură-te, Sfinte Părinte, Ierarhe Leontie. Jugul arhieriei împreună cu cel al vieții călugărești, deopotrivă purtând, ai urmat lui Hristos purtătorul de nevoințe, păstorind turma duhovnicească, în frica lui Dumnezeu și cu dragoste părintească cântând neîncetat. Aliluia! Aliluia! Cunoscând răspunderea slujirii arhipăstorești și văzându-te cuprins de slăbirea puterilor trupului, toiagul arhipăstoriei cu frica lui Dumnezeu l-ai încredințat altuia mai tare și în sfânta mănăstire Laura te-ai retras într-o privegheri și nevoințe duhovnicești, pentru care laude aducem ție. Bucură-te cel ce prin nevoințele duhovnicești vasul sufletului l-ai curățat, bucură-te că pe acesta l-ai sfințit cu harul cel de sus. Bucură-te, templu preacurat al Sfântului Duh. Bucură-te că asemănarea cu Dumnezeu ți-a fost cununa vieții tale. Bucură-te, blândule păstor al obștii tale,
bucură-te, mângâietorule al nevoitorilor! Bucură-te, cel ce a agonisit bucuria raiului! Bucură-te, tămâie înmiresmată prin harul Duhului! Bucură-te, fierbinte rugător către Dumnezeu! Bucură-te, cel împreună cu îngerii slujitorului Dumnezeu! Bucură-te, chipul bunătății! Bucură-te, Sfinte Părinte Ierarhe Leontie! Bucură-te, Sfinte Părinte Ierarhe Leontie! Cunoscând apropierea sfârșitului vieții tale pământești, obștea mănăstirii ai adunat-o în jurul tău și, binecuvântându-o cu pace, te-ai mutat către Dumnezeu, căruia pururea ai cântat, Aleluia! Aleluia! Trupul tău, cu adevărat, templu al Duhului Sfânt l-ai făcut, cu darul lui Dumnezeu, care în mormânt fiind coborât, neîncetat a izvorât dar de vindecare celor ce cu credință și cu dragoste veneau la mormântul tău, pentru care laude ca acestea aducem ție. Bucură-te, izvor nesecat de tămăduiri, bucură-te, alinarea celor îndurerați! Bucură-te, izgonitorul demonilor! Bucură-te, mângâietorul celor prea îndurerați! Bucură-te că viața ta de rugăciune călăuză creștinilor s-a făcut! Bucură-te că și după adormirea ta cu dragoste ai fost cercetat de fiii tăi cei duhovnicești! Bucură-te că pe aceștia în dreapta credinței ai întărit! Bucură-te, înțeleptule povățuitor, pe calea dreptei credințe! Bucură-te, lauda și cu